Salutare din nou, Andrei, sunt de la Tuning Shop. Astăzi o să vă prezint un nou clip. Este vorba de un BMW X5 E70 la care vom face următoarele îmbunătățiri, să spunem așa, ce vom aduce noi la această mașină. Înfrumusețări, da, o corectează Elena. În interior, mașina este așa, acest argentiu, foarte zgriat, după cum observați. Vedeți? Iar noi o să impunem această culoare. Sper să vedeți foarte bine pe cameră. Este vorba de un negru, un fel braș. Este de la Oracal 975 această culoare. În spate la fel. Iar la exterior shadow line, negru lucios. Vom face astea. Ia uitați-vă cum arată. Foarte frumos. Nu știu cât vă dați seama pe filmare, dar în realitate se vede extraordinar de bine. Ia uitați-vă cum arată, cum se vede interiorul ăsta. Acum l-am montat. Haideți să vă arăt aici ce face Elena. La această mașină se scot foarte ușor perile de la geamuri și am optat să le facem cu ele demontate, ca și acest colțar, vedeți? Cum arată? De pus foarte ușor să montează. Să țin și cu o mână camera. Așa. Vedeți, sunt niște cleme partea de jos care se înfig. Pur și simplu apăsați pe ea. Cam asta a fost cu acest colțar. Vedeți? Nu e ăla. colțurile foarte bine trase.
marginea asta de aici. Foarte bine. Foarte bine, foarte. Iar aici. Exact pe margine. Așa arată. Ia, haideți să și montăm acest element. Arată. Scoatem cheia. Puțin mai dificil cu o singură mână. Așa a ieșit. Băi fraților, cam asta a fost și cu acest BMW X5 E70. Am terminat de făcut interiorul, la exterior mai sunt decât două elemente. Vă mulțumesc că ne urmăriți și cu mare plăcere orice întrebare puteți să mi adresați. Vă mulțumesc!